Salutare, prieteni, Vivac, stau nou episod. Să vă spun câteva curiozități despre animale. 90% din oamenii atacați de rechini supraviețuiesc. Știați că albinea are două stomacuri, unul pentru miere și unul pentru mâncare. Știați că băiatul în literatură supraviețuiește 2 ani fără mâncare. Știați că girafele poate să supraviețuiască 2 luni fără apă? Știați că ticicioarelor poate să roade betonul? Știați că o cămie poate să trăiască 2 săptămâni fără apă? Știați că pe planeta noastră există peste 525 de milioane de câini? V-a plăcut video-ul meu, nu uitați să dați like, share și nu uitați să vă abonați. Pa, pa!